Auzim des cuvintele Evangheliei. Veți cunoaște adevărul, iar adevărul vă face liberi. Dar într-o lume care oferă mii de adevăruri diferite, unde găsim această libertate? În teologia ortodoxă, adevărul nu este o simplă idee filozofică, nu este o definiție din cărți și nici o listă de reguli morale. Pentru creștini, adevărul are un chip, adevărul este o persoană, este Hristos însuși, Cel care a spus: eu sunt calea, adevărul și viața. De ce ne eliberează acest adevăr? Pentru că Hristos ne arată că adevărata robie nu este cea exterioară. Cel mai des suntem robii propriei noastre patimi, ai mândriei, ai fricii, ai egoismului sau ai dependențelor. Hristos ne spune: oricine face păcatul este rob al păcatului. Cunoașterea adevărului înseamnă unirea cu El. Atunci când ne curățim sufletul prin spovedanie și post, lăsăm harul lui Dumnezeu să intre în noi. Această prezență alungă frica, chiar și cea mai mare frică a omului, frica de moarte. Libertatea creștină nu înseamnă să faci orice vrei, ci înseamnă să fii liber de tot ce îți rănește sufletul. Caută pe Hristos în liniște, rugăciune, și El te va face cu adevărat liber.